seara. Da. Alina? Bună seara! Bună seara! Mulțumesc! Plăcere! Anca? Da, ce tare este eu. Da? Ei, știam că o să vă am clientă de aia. Special pentru tine, ca să stai confortabil în spate. Ți-am dat de foarte tare ideea, că nu am mai văzut până acum la nimeni. Mulțumesc, și mulțumesc. e original. Încerc să fiu unicat în tot ceea ce fac. Bună seara! Bună seara, poftiți? Bolt? Da, Florin? Da. M-am speriat până cu gustul ăsta din spate. Da? Păi am crezut că m-am sărit la altcineva în mașină.